Bună dimineața și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi facem un nou car vlog din Dubă. Dar din Dubă cealaltă, aia albă. Oleu, ce frig e. Și nu că e frig, nici fez n-am. Cam ăsta pe cap. Astăzi o să filmăm un car vlog din Dubă. Și o să mai avem ceva special. O să avem o comandă de 1 tonă 400. Doar un client, pe care o să o ducem desigur singuri. Ca astăzi sunt tot singur. Dar mi se pare că e la casă oricum, da. Are 1 tonă jumate aproape. O comandă, o singură comandă. Să vedem dacă am închis poarta. Deci asta o fac mereu. Deci jur, cred că e clasică. Da, am închis. Momentan mergem ușor cu ea, că motorul rece. Se și simte, nu știu, la Dube chiar se simte față de o mașină mică imediat când e motorul rece. Intră mai greu în viteză. Nu știu. E altfel. Dar după ce se încălzește chiar se conduce super ușor. Deci pentru o Duba asta se conduce foarte, foarte ușor. Duba mea preferată. Mie și an mai nou e 2013 modelul, facelift-ul. Adică e penultimul crafter. Mai e ăsta și cu ăla care a apărut ultimul nou-nouț. Deci în rest nu mai e alt crafter. Dacă se cunoaște față de aia neagră care e non-facelift, care avem și un vlog, aia cu prelată, asta chiar se cunoaște. E și normal, cred că sunt vreo 4-5 ani diferență. 4 ani între ele. Da, sunt mulțumit de amândouă. În asta am băgat cei mai mulți bani. În mașina asta i-am schimbat de 2 ori chiloasa. Deci de 2 ori am schimbat chiloasa în decursul a jumătate de an. Asta a fost foarte frustrant. Adică am dat aceiași bani de 2 ori efectiv. Și să schimb chiloasa nu-i deloc ieftin. Și necesită timp și necesită, adică prima oară cred că a stat 2 luni jumate în servis. Și a doua oară a stat în jur de o lună. Dar vreau să zic că motoarele astea oricum 2.0 au mari probleme cu chiloasa, adică părerea mea, dacă ar fi să mai iau Dube, singurele Dube ar fi alea 2.5 motorul ăla. Deci motorul ăla mi se pare efectiv tank. Nu știu. La cealaltă, deci uleiul nu se mișcă, antigelul stă. E perfect antigelul, deci că acum l-ai pus din sticlă. Deci efectiv e super mișto. 2.5 recomand. 2.0 ăsta biturbo nu recomand, pentru că e un motor care avem și pe mașini mici, puțin modificat probabil, să aibă cuplu în reprize mici. E bun, se mișcă bine, merge cu viteză. Am mers cu Duba asta și cu 160 am mers. Deci la început mergeam cu ea. Dar acum încerc să o țin în maxim 100-120. Pe autostradă, sincer, îmi scapă efectiv piciorul, că efectiv fuge mașina asta. Deci fără să vreau să o țin la 100-110, nu ai cum. Chiar recomand 2.5. Deci cu mașina aia n-am avut nicio problemă, în afară de consumabile. Și că i-am schimbat, i-am făcut toată revizia. Când am cumpărat-o, i-am schimbat curea de accesorii, curea de distribuție, ulei cutie, ulei grup. Efectiv am schimbat multe la ea. Debitmetru de aer, felul de prostii am schimbat. Baterii. Electromotorul l-am făcut acum, că ați văzut că pornea greu și în video. Acum nu mai treabă, că efectiv pornește. Deci că e nou. Deci cât de frig ar fi afară. Și la fel și asta. Adică se cunoaște, am investit bani în ele oricum. Deci mi-am mâncat o grămadă de bani. Oricum, treaba cu mașinile și lucru cu oamenii e foarte greu. Cele mai bune, părerea mea, sunt crafturile 2.5 și sprinterurile 2.2. Pentru cine e interesat, desigur. Adică mașina, efectiv,
nu cad. Ele doar se mai strică, le repar și atât. Dacă se strică. Efectiv, nu știu, nu vreau să vorbesc, dar v-am zis, eu n-am văzut mașină de anul ăla. Bine, are ca și cum eu am luat-o, cum ar veni cu carte service mașina aia la 180.000 de kilometri. Avea carte service, dar acum nu știi dacă să ai încredere. Asta m-a uimit și pe mine, carte service 180.000 de kilometri când am luat-o. I-am făcut eu toate astea cu rele, tot distribuție și acum are în jur de 240.000 aproape. Dar nu știu ce să zic, v-am zis. Dacă ar avea kilometri aia, Doamne, păi e genial. Înțeleg și eu de ce nu face nicio problemă, da. Mi se pare cam greu de crezut în ziua de azi. Și mai ales o după care a venit din Germania. Bine, venit din Germania. Ea a fost după matriculată în România, care a vrut să lucreze în Germania, dar n-a fost primită. În Germania sunt mai multe TUV, MUV. Și nu a luat. E că na, contează foarte mult și anul în Germania. E ciudat că ea e Euro 4, dar are DPF. Nu înțeleg. Ori i-a pus, ori așa a fost din fabrică. De ce Euro 4 cu DPF? Că îi bag 5V30 ulei, nu 5V40 cum ar trebui. De obicei la astea fără DPF bagi 5V40, pentru că lasă mai multe depuneri. Și dacă ți-ai pune pe una cu DPF 5V40, s-ar putea să o înfunzi mult mai repede. Și ăsta 30 e mai curat, din ce am înțeles. Asta se pune așa. Bine că mai există 5V40 pentru DPF, dar în principiu v-am zis așa, eu pun 5V30 în toate mașinile. Și oricum mașinile biturbo sunt păcătoase, că nu știi. Dacă nu mergi regulamentar cum trebuie cu ele, regulamentar în ce sens? Adică să mergi în turații, dacă vrei să mergi la consum, te asigur că ca turbinele foarte rapid. Dar ce aglomerate aici dimineața. Deci încă mă gândesc mai la comanda aia. O tonă 400. Bă, e mult. Chiar e mult o tonă 400. Și o comandă la un client, efectiv. Poate o să mai fac dacă vă place și dacă chiar se uită lumea. Și dacă văd și comentarii că mai vreți sau nu știu, vreți alte chestii să filmez, le-aș filma, sincer. Cum am luat mașina asta și am zis că mă apuc de transport și am stat 5 luni cu ea pe bară la început. Cum lucrurile se schimbă inevitabil, habar n-ai. Nu știu, efectiv nu știu unde te duce viața, cum te duce norocul. Dacă eu inițial am vrut să plec pe comunitate, asta a fost prima mea idee. Dar după aceea mi-am dat seama că e mai greu, e mai complicat. Ne băgăm și noi ușor cu japca așa. E mai complicat. După aceea am stat cu mașina pe bară, n-am mai vrut comunitate, am luat o mașină bună care să mă ducă să mă ducă peste tot, să n-am probleme cu ea. Dar să am luat și o mașină totuși mai nouță, să zic, și cu puțin kilometri avea. Și asta, la fel, tot așa, că ar fi kilometri reale. Așa ea nu pare să aibă kilometri mult mai mulți, decât are 305.000 în prezent. Dar aia merge bine, distribuție schimbat acum 5.000 de kilometri. Uleiurile astea toate sunt schimbate, chiuloasă nouă, chiuloasă nouță de pe un crafter ca lumea, adică efectiv chiuloasa e țuț. A venit cu tot, cu supape, cu tot, nouță, e perfect. Un material bun, nu prostie, e originală. Nu știu dacă să vă mai arăt de aici cum o încarcă. Că v-am tot arătat. Dar n-avem loc. Le-au parcat prea apropiate. Deci asta e comanda aia de o tonă 400. Avem un palet, 2 paleți și cu ăsta al 3-lea palet.
Și asta trebuie la un singur client. Deci efectiv e enorm. Dar aveam o cameră, nu-mi plăcea exact cum, nu știu, filma bine, dar parcă nu avea ceva. Hai că mă plin ca prost, că nu-i loc pe acolo. Nu, sunt paleții aia puși în drum. Stai. Opa. Sau, aiurea, plimbare. Marian, îmi bași mie la, te rog, după? O să ți-l bagă, nu vrei să strângi cionofanele. Ha, mă, că le-am strâns, cum dracu nu le strâng? Nu, acuzații nefondate, să zic. Poți să-l bagi puțin mai pe stânga, în drept, știi? Gata, așa. Și îl duci până în capăt. 10 cm, așa. Hop, gata. Gata. Oh, și ăsta e greu al dracu. Gata, deci asta este o parte din comandă și mai avem. Deci gata, asta e toată comanda aia de tonă 400. Am încărcat-o. Eu zic că e ceva. Și de unul singur. Așa, deci am băgat comanda 8. Mai băgăm și 7-le. 60 ceva de kg și mai băgăm și asta. Gata. Am plecat de la depozit, adică acum plecăm. Am încărcat marfa aceea. O să facem chiar un time-lapse să vă arăt cam cât mi-a luat să încarc marfa. Este 9:30 acum când plecăm de la depozit. Deci jur că a fost extenuant. Au fost 3 palete și încă mai avea un palet care cred că va fi pentru mâine.
Aceeași persoană. La prima vedere pare, sincer, foarte greu, dar să știți că nu e chiar atât de greu. Dar totuși, o tonă 400 se simt. De marfă doar la un client. Și eu acum nu știu dacă o să fie casă, dacă o să fie bloc. Habar n-am de nimic. Gata, acum am ajuns și la prima comandă până să o dăm pe cea de o tonă 400. Acum am băgat-o în curte, fix din național, a fost cam greu puțin. Când vin ăștia tare cu tirurile cu astea, ți-e și frică să nu te pocnească. Vezi și camera acolo, da. Toate oglinzile sunt oglinzi. Haideți că o livrăm și revenim după. 2 mai. O comandă de o tonă 400 am. Ai imaginat? Da. Ce? Tot mobilier? Tot mobilă, da. Dar la doar un client totul. Altceva nu-mi dai nicio... Nu, factura o are pe mail. Mersi frumoasă, din frumoasă. Așa, deci ne-a semnat, am primit și un mic ciubuc. Și acum să mergem cu comanda următoare. Mai avem una și după aceea livrăm comanda de groază. De o tonă 400 aproape. Gata, haideți că am livrat și cea de-a doua comandă. Și acum plecăm la ultima, dar nu cea din urmă, cea de la 2 mai. Salut băieți! Asta e tot. Bine. Tot și e mașină? Da, tot asta. Ascult bine acum.
Ai grijă ce vorbești că te filmează, da? Nu, că e fă... La cameră, Ioana. Gata, s-a golit și mașina, am primit și semnăturile. Deci asta a fost o comandă întreagă, de o tonă 400, aproape o mașină întreagă, pe care am încărcat-o singuri, am transportat-o singuri. Am avut noroc cu băieții, le-am mulțumit că ne-au ajutat, n-a fost nicio problemă. O să mai revin și cu alte comenzi interesante sau POV-uri de la volan, nu știu, puteți să spuneți în comentarii ce v-a plăcut mai mult și aștept feedback-ul vostru. O zi frumoasă, vă pupă toți și spor la treabă!